Vă salut, dragi prieteni! Deci, după cum v-am promis, astăzi vă voi arăta cum funcționează acest sistem MIDI Sound Pro X, pe care l-am instalat pe câteva acordeoane aici la noi în Moldova și este foarte simplu de lucrat cu el. O să vă arăt cum funcționează. Deci, are 8 bancuri, câte 8 voci. De exemplu, apăsăm bancul 1, vocea întâia. Avem aici ceva pentru manele. Deci, bancul 1, vocea a treia. Ce avem noi aici? Avem o cantoră. Avem o cantoră. Și așa mai departe. Ce voce? Deci, dacă dorim să le setăm, are dublare. Și așa mai departe. Bancurile, bancul F, vocea întâia, de exemplu. Așa mai departe, pe orice banc. Este simplu, adică nu mai este nevoie și registre să le conectați, deoarece apăsați direct pe buton și este foarte clar. Mai departe, ce are? Să începem cu aceste butoane de sus, care sunt mai mici. Deci are programul de schimbat programul în sus, în jos. Are terță, adică dublați vocea. Are scanare terță, adică puneți două voci și le dublați, adică faceți terța. Ca la Juzi, adică cum se numește. Are dinamica foiului. O activați, o dezactivați, adică puteți să cântați cu... Vedeți? Lucrează frumos. Eu am pus-o ca la sintezator, adică să cântă ca la un sintezator. Da, voce aveți câte doriți. Funcționează în timp real. Mai departe avem transpoziția în sus. S-a dus în sus. Dăm în jos. S-a dus înapoi. Funcționează perfect. Mai departe, ce avem aici? Avem un potențiometru care schimbăm volumul. Funcționează foarte perfect. Am închis. Dăm cât vrem. Are volum dublu aici pe acest panel. Adică putem să funcționăm și de aici și de aici, adică cum dorim. Dacă vrem să nu spargem masca, folosim aceste butoane. Mai departe, avem aici un display care este foarte important și ne arată care sunt instrumentele care noi trebuie să le folosim. De exemplu, vedem aici, voi apăsa bancul A, vocea întâia. Și vedem că vocea întâia este un clarinet. Mai departe, dacă voi apăsa bancul 3, vom avea supita. Uitați. Mai departe, hai să vedem ultimul banc. O trompetă, da? Și ce avem aici? Trompetă, trombon. Mai departe, schimb bancul B. Deci pe bancul B avem ca aval vocea întâia. De exemplu, să o luăm. Avem ceva, un acordeon. Doilea avem un căval. Da, deci este foarte clar, foarte util. Acesta este sistemul. În spate, da, are și un pitch bend. Îl voi vă arăta. Funcționează foarte perfect. Deci acordeonul foarte bine răspunde. Clapul este, adică vedeți că răspunde foarte bine.
este foarte bine calibrat. Deci acesta este sistemul, mă puteți contacta și vă voi răspunde la orice întrebare.